Într-o zi, o domnișoară foarte tânără intră în clasa unui liceu. Tu ești asistentul profesorului? Întreabă Ion. Profesoara, brunetă, elegantă, cu o siguranță teatrală, îi răspunde. Nu, eu sunt profesorul. Clasa izbucnește în râs. Ion zice ironic. Așa începeau și videoclipurile de pe site-urile dubioase. Profesoara oftează. Da, hai să-i zicem TikTok. Și să știi, misoginismul e deja bifat. Apoi întreabă, spune-mi, Ion, ce este puterea? Ion, mândru, răspunde, puterea e abilitatea de a influența comportamentul altcuiva. Profesoara zâmbește ironic. Exact. Eu am puterea să te dau afară din clasă, să te pic sau să te trimit la decan. Ion, teatral. Deci dumneavoastră aveți puterea, iar eu n-am nimic. Profesoara, victorios. Corect. Lecția de azi? Nu încerca să fii mai șmecher decât profesorul. Dacă ți-a plăcut, povestea. Abonează-te la canal pentru și mai multe povești amuzante.